Ești clasa 8 și nu știi ce liceu să alegi? Ei bine, uite de ce toți vorbesc despre liceul Brătia. Dacă nu știați, liceul nostru se află top 10 la nivel național din punct de vedere a rezultatelor și top la nivel județean. Liceul nostru oferă 7 profiluri teoretice, 4 de real și 3 de oman. Cele de real sunt matematică informatică bilingue, matematică informatică intensiv și matematică informatică simplu, dar și științe ale naturii. Iar pe oman avem filologie bilingue, filologie simplu și științele sociale. Bazându-te pe ce materii îți plac în clasa 8-a, îți poți asigura un viitor strălucit în oricare dintre aceste profiluri. Salut, sunt Mitra Căraul, sunt elev al Colegiului Național și jucător de basket la Tăceaci. Pentru mine, Brătianul nu este doar o școală, este un loc în care am crescut ca elev, dar și ca sportiv. Aici am găsit profesori care te susțin, elevi ambițioși, dar și un mediu în care învățătura chiar contează. Și da, poți face performanță sportivă, dar și să fii foarte bun la școală. Salut, eu sunt Matei Dumitrică, fac parte din echipa de robotică a liceului, unde am învățat să construiesc roboți, să-i programez, să vorbesc în public și, cel mai important, să fac parte dintr-o echipă. Ceea ce mă va ajuta foarte mult pe viitor, unde îmi voi urma cariera de inginerie. Salut, numele meu este Paul Albert, sunt membru Literapeutiști, organizația de voluntariat cunoscută internațional și de asemenea sunt ecoambasador în cadrul proiectului liceului nostru de ecologizare. Chiar astăzi am adus 32 de kg de maculatură la căsuța noastră de maculatură, ce vor urma să fie reciclate și reutilizate. Numele meu este Rădoar Flori, sunt clasa 10-a, învăț la Colegiul Național Liceu Brătian din Pitești. Sunt o persoană motivată, curioasă, care îi place să descopere lucruri noi. Îmi place să mă implic și să colaborez cu oamenii din jur. De aceea am ales să fac parte din comunitatea argișeană a elevilor. Mă bucur să afirm faptul că sunt membru al Consiliului Județean al Elevilor Argeș, ocupând astfel funcția de director a Departamentului de PR și Comunicare. Salut, sunt Adea David, elev în clasa 9, practic kickboxing, dar în viața de zi cu zi sunt o persoană calmă și echilibrată. Jucând în primele zile, deci lumea a lăsat impresie bună. Dacă vă trec vânt, pot spune că tot doriți mai văd decât mă așteptau. Un alt proiect foarte interesant este Erasmus, în care elevii au acces la schimburi internaționale, colaborări europene și am acces la experiențe educaționale foarte interesante prin care se pot dezvolta și își pot pregăti pentru la o facultate. Acest colegiu oferă multiple oportunități de viitor, în funcție de profilul pe care dorești să realizezi în clasa nouă. Liceul dispune de numeroase activități și evenimente menite să ne sprijine în alegerea și conturarea propriei cariere. Câteva exemple ar fi târgurile de carieră lunare sau proiectele Erasmus.